Salutare tuturor și bine ne-am regăsit. Eu sunt Iosif Crăciun, iar în acest clip am să vă arăt cum altoiesc eu un corcoduș care este bătrân și o să pun altoi de prun în el și poate pun și niște cais, dar mai vedem pe timpul videoclipului. Așa că haideți să trecem la treabă, vă doresc tuturor vizionare plăcută și vă asigur că va fi un videoclip foarte interesant și vom vorbi despre altoirea pomilor. Și vom face mult mai multe videoclipuri despre acest gen și o să vă arăt și dumneavoastră aceste lucruri. După cum vedeți, avem aici un prun care este destul de bătrân și o să-l altăim. După cum vedeți, el are două șarpante groase și pe amândouă le vom altăi pentru că este înalt și așa nu face nimic, are doar vreo două flori în vârf și nu avem ce să facem cu el și vrem să facem un pom frumos cu coroană. Dacă nu se prinde, asta este, dar sper să se prinde. În primul rând va trebui să pregătim altoii și cum îi vom pregăti? Luăm prun, i-am pregătit aici jos, ia uitați, am o grămadă de altoi și să pregătim altoi. Următorul lucru care va trebui să-l facem este să luăm altoiul și să-l pregătim ca să putem să-l punem în acel pom. Și va trebui să facem pana în felul următor. Nu facem ca la altoirea în despicătură, ci facem așa. Ia uitați. Mai ascuțim puțin pentru că nu a ieșit chiar perfect. Cam așa ceva trebuie să iasă. Și pe partea aceasta va trebui să despine coaja pentru că așa se face la altoirea în subscoarț. Și cam așa trebuie să iasă altoiul nostru. Ia uitați. Și acum să trecem și să altoim acel copac. Deci cam așa trebuie să arate un altoi. Ascuțit bine. Și pe partea cealaltă, după cum v-am arătat, va trebui să desprindem coaja. Puțin din coajă. Pentru că așa îl vom pune sub scoarț. Haideți să trecem și să altăim acel pom. Deci avem copacul aici și acum va trebui să tăiem cu fierăstrăul crengile acestea. Iau fierăstrăul de jos. Să vă apropii un pic să vă arăt ce a ieșit aici. Ia uitați, avem două ramuri și următorul lucru care va trebui să-l facem este să luăm un briceag. Și aceste margini care au rămas la fierăstrău va trebui să le eliminăm. Așa, le-am eliminat și la acesta la fel. Așa. Am eliminat marginile și acum să facem alt lucru. Va trebui să luăm un ciocan și să băgăm briceagul de altoit în scoarț. Și desfacem numai într-o parte. Așa. Numai într-o parte. După ce am făcut acest lucru, va trebui să luăm altoiul, un altoi, și să-l introducem în această deschizătură. Cu acea margine care este tăiată să fie aici. Această coajă care am îndepărtat-o trebuie să fie aici. Și introducem aici.
nu introducem chiar de tot, pentru că trebuie să mai lăsăm o mică zonă pentru calul sare. Și punem doi altoi. Unul aici și unul aici. Așa. Și acum luăm următorul altoi și îl punem pe partea aceasta. După ce am pus altoi, acum va trebui să luăm bandă izolieră. Și să înfășurăm. Și înfășurăm această altoire. Așa. Și acum va trebui să lăsăm câțiva ochi, 2-3 ochi la fiecare. Și punem bandă izolieră în cap, aici. Gata. Trecem la următoarea ramură. Așa. Introducem altul. Și pe partea aceasta la fel facem. Desprindem coaja pe partea aceasta. Gata și cu acești altoi. Acum va trebui să dăm cu bandă izolieră. Tăiem la 2-3 muguri. Și punem bandă izolieră în cap. Așa. Și la aceasta la fel. Mama, a venit furtuna. Bă, băiatule, mă, era să fărâmi totul pe aici. Acestea fiind spuse, cam aceasta a fost altoirea. Eu am fost Iosef și până data viitoare, vă salut!